Dimineața de 25 august poate fi numită dimineața accidentelor în țară. Încă o coliziune violentă a avut loc în jurul orei 10 la ieșirea din orașul Orhei. Un bărbat de 74 de ani a ajuns la spital după ce mașina în care se afla ca pasager a lovit din spate un microbuz. La fața locului imediat s-a deplasat o echipă de medici cu ambulanță, dar și poliția. Polițiștii la fața locului au stabilit că un bărbat cu vârsta de 51 de ani, având în calitate de pasager un alt bărbat cu vârsta de 74 de ani, conducând automobilul de marca Dacia Logan, deplasându-se pe traseul R6, direcția spre municipiul Chișinău, nu a respectat distanța față de autovehiculul precedent, iar ca rezultat a tamponat în spate automobilul de model Mercedes Sprinter, ce se deplasa în aceeași direcție. În urma accidentului rutier, pasagerul a fost dus la spitalul din Orhei pentru a-i fi acordat ajutorul medical necesar. Dacă va fi găsit vinovat, șoferul mașinii va fi pedepsit în funcție de gravitatea leziunilor suferite de victimă.